Bună, dragilor! Sunt Andra Mihaela și am revenit cu un nou filmuleț pentru că astăzi este Vinerea Mare și pentru că mulți dintre creștinii lumii n-aș spune că sărbătoresc, pentru că este o sărbătoare a tristeții, a sacrificiului pe care Iisus l-a făcut pentru noi. V-am pregătit astăzi o prelegere, una dintre prelegerile lui Neville Goddard, intitulate Vinerea Mare, Paștele, care a fost ținută, nu se știe cu siguranță, pe undeva prin preajma anului 1954. Sper să vă fie de folos, să vă bucurați de ea. Înainte însă de a începe, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o încă, să dați share și like la final dacă v-a plăcut. Vă aștept și pe grupul privat de Facebook Îndrăznește să crezi tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici și, bineînțeles, dacă aveți nevoie de ședințe de mentorat 1 la 1, există această posibilitate pe e-mail sau telefonic, aveți detalii în descriere. Să începem! Vinerea Mare. Cunoști povestea din Vinerea Mare. Un om se află într-o grădină. Este noapte, iar unul pe numele Iuda vine în căutarea lui, aparent pentru a-l trăda. Intră în grădină, e întuneric, așa că pune o întrebare simplă. Unde este Isus? Atunci vocea din întuneric îi răspunde, Eu sunt El. Ni se spune în poveste că toți au căzut la pământ. Când și-au recăpătat calmul, au pus aceeași întrebare. Unde este Isus? Din nou vocea a răspuns, V-am spus că eu sunt El. De data aceasta, Iuda îl sărută și vocea îi spune, Acum că m-ai găsit, lasă toate celelalte să plece, dar pe mine nu mă lăsa să plec, iar ceea ce ai de făcut, fă repede. Atunci Iuda iese și se sinucide. Acum când citești povestea, ai putea crede că acea dramă s-a petrecut într-o grădină. Nu. Acea dramă trebuie să aibă loc în mintea omului, pentru că este vorba despre renaștere. Este nevoie de un om normal, un om cu bun simț, dar ascuns în acel om și legat de mâini și de picioare este al doilea om pe care renașterea îl dezleagă și îl ridică, iar acel al doilea om este Dumnezeu. Așadar, misterul este tot El însuși, iar El folosește cuvântul mister de numai puțin de 18 ori. El le-a cerut celor din Corinteni să-L prețuiască ca pe un administrator al tainei. Apoi a spus, Mare este taina, Dumnezeu s-a manifestat în trup. Apoi a vorbit despre cel mai mare dintre toate misterele, cel ascuns de la întemeierea lumii. Hristos în voi este nădejdea slavei. Hristos în om. Nu Hristos în paginile istoriei, ci Dumnezeu în om trebuie să fie trezit, iar aceasta este tehnica prin care este trezit. Acum, vino îndeaproape cu mine și lasă-mă să te duc în grădina propriei tale minți. Chiar acum, imaginează-ți că te afli într-o cameră de bolnavi a unui spital minunat, un salon. Vezi istoricul cazului. Ai auzit verdictul medicului, iar omul aparent este pe moarte. Ce l-ar putea salva pe acel om de un astfel de verdict? Ce l-ar salva? O stare de sănătate prin care el s-ar ridica din acel pat și ar deveni o persoană normală, sănătoasă în această lume. Asta l-ar salva. Acum privește în ochiul minții și definește cu atenție soluția unei anumite probleme. Când definești soluția problemei, știi ce vezi de fapt? Îl vezi pe Isus, căci Isus înseamnă a salva. Așadar, starea care l-ar salva pe acel om din ceea ce este starea de sănătate.
Aceasta este salvarea lui și salvatorul lui. Povestea este: acum că m-ai găsit, lasă toate celelalte să plece, dar nu mă lăsa pe mine să plec. Cu alte cuvinte, renunță la tot ceea ce ai crezut vreodată, dar nu renunța la acest concept, că omul este sănătos în ciuda dovezilor simțurilor tale care arată contrariul. Indiferent de ceea ce îți dictează rațiunea, tu te agăți de Isus, Isus fiind faptul că omul este sănătos. Te agăți de El și îl atingi devenind intens conștient de El. Acesta este singurul mod de a atinge un lucru. Permite-mi să-ți povestesc ceva ce s-a întâmplat chiar vinerea trecută. Am un prieten în acest oraș pe care l-am întâlnit recent și care mi-a povestit o întâmplare foarte tristă. Era în fața unei situații dificile. Împrumutase niște bani și nu-i mai putea plăti. Lucrurile mergeau din ce în ce mai rău. În timp ce mă bărbieream, nu trebuie să intri în vreo biserică pentru a-l găsi în timp ce te bărbierești, m-am gândit la el și, instantaneu, în timp ce mă bărbieream, mi-am imaginat că vorbesc cu soția mea și i-am spus: Nu este minunat? Nu este minunată vestea bună despre George? Apoi am permis ca ea, în imaginația mea, să spună: Da, nu-i așa că e minunat? 3 ore mai târziu m-a sunat să-mi spună că este atât de bine încât nu știe ce să ia de fapt. Mi-a spus că în prezentul imediat îi se oferă 2 slujbe minunate, locuri de muncă pe care le poate face și le poate face bine. Ambele sunt minunate și nu știe pe care să le accepte. Acum are o altă problemă. Acum voi presupune că a ales-o pe cea bună, pe cea mai bună, și știu că, în viitorul imediat, George mă va suna din nou și îmi va spune că, dacă mă gândesc bine, nu ar fi putut alege mai înțelept. Așadar, uită-te în ochii minții tale și vei ști exact ce-ți dorești în această lume. Când știi ce vrei în locul a ceea ce ești, atunci îl vezi pe Salvatorul tău, pe Isus al tău. Povestea este: nu lăsa pe el să plece, dar lasă tot restul să plece. Desprinde-te de întreaga credință vastă pe care o întrețineai anterior și ține-te în imaginația ta de conceptul că tu ești omul care vrei să fii. Asta te va conduce spre calvar. Calvarul înseamnă fixarea în ochiul minții tale a acestei stări, iar asta te va conduce spre Paște sau spre această zi minunată despre care vorbim ca fiind învierea. Pentru că vei învia și vei face vie starea care a început doar ca un concept. Dacă rămâi credincios conceptului, vei fi condus direct spre împlinirea acelei stări. Se numește în Biblie renaștere. Acum iată care este povestea. El a spus: Dacă nu vă nașteți din nou, nu puteți intra în împărăția cerurilor. Înțeleptul a spus: Cum este posibil ca un om de vârsta mea să intre din nou în pântecele mamei mele și să se nască din nou? El a spus: Tu, un stăpân al lui Israel, și nu știi? Dacă nu vă veți naște din apă și din duh, nu puteți intra în niciun caz în împărăția cerurilor. Apoi dă acest indiciu: După cum Moise a înălțat șarpele în pustie, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Așa cum Moise a înălțat șarpele, crezi că un om a ridicat un șarpe de aramă, așa cum se spune în poveste, și că toți cei care s-au uitat la el au fost vindecați instantaneu, iar cei care nu s-au uitat nu s-au vindecat? Nu este vorba de orice șarpe. Un șarpe este un simbol al puterii de autoreproducere fără sfârșit, pentru că șarpele își pierde pielea și totuși nu moare. Omul trebuie să fie ca șarpele care crește și se dezvoltă. Așadar, trebuie să învăț acum arta de a muri pentru a trăi, mai degrabă decât a spune
de a ucide pentru a supraviețui. Mor, renunțând la tot ceea ce cred acum, și mă ridic la credința că sunt ceea ce vreau să fiu. Așa fac eu. Iată cum se naște un om din apă și din duh. Dacă ți-a spune acum că o presupunere, deși falsă, dacă se persistă în ea, se va întări în fapt, acesta este un adevăr, aceasta este apa. Dar apa nu este suficientă. Trebuie să prinzi spiritul ei și să aplici acel adevăr. Ei bine, dacă aș ști că dacă presupun că sunt omul care vreau să fiu și dacă aș persista în această presupunere, aș deveni treptat așa. Dacă am această cunoaștere, este minunat. Dar a nu o face înseamnă să încerci să aduci această ființă la naștere doar prin apă. Ni se spune că acesta este cel care a venit prin apă și sânge. Nu doar prin apă, ci prin apă și sânge. Cu alte cuvinte, eu am cunoștințele, dar nu pot să-mi nasc idealul prin simpla cunoaștere. Trebuie să-l pun în acțiune, trebuie să-l fac. Apoi, când îl fac, îl iau pe Salvatorul meu și îl cristalizez prin faptă. Aceasta este povestea minunatului nostru Paște. Astăzi, bisericile noastre sunt pline de podoabe noi, dar nu sunt pline de oameni noi, iar nouă ni se spune în poveste: îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos, îmbrăcați-vă în omul cel nou. Ei bine, cum mă voi îmbrăca într-un om nou? Este ca și cum ei spune băiatului: îmbracă-te în bărbăție, sau ca și cum ei spune copacului: îmbracă-te în frunziș. Vine din interior, afară, iar omul îl îmbracă din exterior. Nu poți să-l îmbraci din afară, pentru că el este în tine. Căci mare este taina. Cel ascuns de la întemeierea pământului, Hristos în tine, este nădejdea slavei. Nu vreun Hristos exterior ție, ci cel din tine, acesta este speranța ta, aceasta este singura ta glorie. Așadar, marele mister este că la Betleem Dumnezeu a devenit așa cum suntem noi, pentru ca la Calvar să devenim așa cum este El. Iar Calvarul este oportunitatea care apare chiar în fiecare zi în viața unui om. Când umbli pe pământ și vezi pe cineva în nevoie, întreabă-te care ar fi soluția la problema acelei persoane. Care ar fi aceasta? Tu poți să o acorzi. Dacă știi cine ești cu adevărat, poți să o acorzi, așa cum i-am acordat eu lui George. Nu am ridicat un deget pentru a-i găsi lui George un loc de muncă. Nu i-am trimis o slujbă. Nu i-am dat nimic. Pur și simplu m-am întors în ochiul minții mele către soția mea, care nu era prezentă fizic, și am afirmat pur și simplu: nu este minunat? Vestea referitoare la George? Și i-am permis să spună în imaginația mea: da, nu-i așa că e minunat? Iar apoi mi-am continuat proiectul unui simplu bărbierit. Asta înseamnă pur și simplu ridicarea șarpelui din pustiu. Pentru că m-am ridicat de la cunoașterea faptului că George era șomer și se zbătea la cunoașterea faptului că este angajat. Nu am făcut nimic mai mult. Mi-am vărsat pielea ca un șarpe. Am renunțat la tot ceea ce credeam înainte cu privire la George și am început să trăiesc la un nivel mai înalt cu privire la George și am trăit-o atât de mult și am făcut-o atât de reală încât în 3 ore m-a sunat și mi-a dat această veste incitantă. Poți face același lucru cu orice lucru din această lume. Când o faci zilnic, mor zilnic, așa cum a spus profetul: eu mor zilnic. Omul așteaptă un mic eveniment numit moarte și crede că asta înseamnă să moară. Asta nu este cu adevărat a muri, pentru simplul motiv că acel tip de moarte nu aduce o transformare. Pentru că nu există transformare într-o moarte fizică, dar există transformare în a muri mental și a muri zilnic. Așadar,
Dacă ai învățat arta de a muri, ai învățat arta de a trăi. Căci omul este nemuritor și trebuie să moară la nesfârșit. Căci viața a fost o idee creatoare și ea se va regăsi doar în schimbare de formă. Dacă eu nu mă schimb și nu cresc și nu mă depășesc și nu cresc și din nou nu mă depășesc, atunci nu știu nimic despre misterul Paștelui, căci Paștele este cu adevărat cel mai mare dintre toate misterele. Este momentul în care omul se trezește în el însuși de la nașterea sa, la Betleem, și se trezește ca Dumnezeu. Aceasta este povestea Paștelui. Așadar, să nu perpetuăm acest lucru prin frumusețea noastră, care este minunată. Nu este nimic greșit în a avea haine noi și pălării noi și toate lucrurile frumoase din lume, dar astăzi a devenit aproape o paradă a lucrurilor noi, mai degrabă decât a omului nou. Așadar, când mă îmbrac cu omul nou, îl îmbrac prin exersarea zilnică a acestuia în acest fel, devenind intens conștient. Ai putea, chiar în acest moment, să-ți extinzi sentimentele și să te încrezi în atingerea ta și să participi la toate zborurile imaginației tale și să nu-ți fie teamă de sensibilitățile tale. Când devin intens conștient că aud ceea ce vreau să aud și că ating efectiv ceea ce vreau să ating, virtutea iese din mine, iar lucrul atins capătă binecuvântarea care a fost determinată de starea de spirit care mă stăpânea în timp ce îmi imaginam că l-ating. Dacă acum ating ceva, acel lucru trebuie să se cristalizeze în lumea mea, mărturisind starea de spirit care mă stăpânea în momentul în care l-am atins. Așadar, dacă nu ne naștem din această cunoaștere și din aplicarea acestei cunoașteri, nu putem intra în această stare eternă numită Împărăția Cerurilor. Așadar, acum că ai puțin din această cunoaștere, mergi și aplică-o. Când o aplici, iată ce se întâmplă. Și acesta este un fapt mistic. S-a spus despre cel numit Iuda: cine este acesta care vine cu hainele sale vopsite în seva de vin? Cine și-a vesta și-o îmbăiază în sângele strugurilor și și-a mânzul și leagă de o viță de vie aleasă, iar ochiul lui se înroșește de vin și dinții lui se albesc de lapte? Ți se spune chiar în ultimul act: l-au îmbrăcat pe Iisus cu o haină de culoarea vinului. Ți se spune că Iuda și-a luat haina și a scăldat-o în sânge de struguri. Acum, când am luat ceea ce am făcut pentru George, de fapt îmi țeseam haina de culoarea vinului. Trebuie să țes acea haină dacă vreau să mă trezesc. Se numește în Biblie haina de nuntă. Se numește haina de culoarea vinului. Se numește ametistul în Noul Testament, ametistul în Vechiul Testament. Nu este un ametist. Nu este o haină pe care o țes în exterior, dar atunci când trăiesc o viață în conformitate cu aceste adevăruri, țes de fapt o aură de culoarea vinului în jurul ființei mele, care îmi permite apoi să funcționez în mod conștient la niveluri mai înalte decât propria mea ființă. Fără o astfel de haină nu pot funcționa dincolo de starea mea fizică actuală. Dar atunci când trăiesc această viață în conformitate cu aceste adevăruri, nu o poți vedea cu ochiul fizic, dar îmi țes haina, iar cei care au ochiul deschis mă vor vedea ca pe unul dintre ei și nu voi purta vreo mică insignă care să le spună cine sunt. Eu radiez cine sunt atunci când ei îmi văd haina. Așadar, când ni se spune Iuda vine și își ia haina sa minunată și o îmbăiază în sângele strugurilor, nu este vorba de un om care își scoate haina, căci haina din Biblie este ceea ce poartă omul în mod mental.
Așadar, dacă mi-au mintea și o aplic, de fapt toată ziua, dar nu o limitez la un singur lucru, mic și simplu, așa cum am făcut pentru George, ci în decursul unei zile am nenumărate ocazii de a țese această haină minunată prin simpla audiere a veștilor bune pentru alții. Dacă aud numai lucruri bune pentru alții și am încredere în ceea ce aud ca și cum le-aș fi auzit, de fapt îmi iau haina și o îmbrac în sângele strugurilor. Te întrebi de ce s-a numit vița de vie. El a spus: eu sunt vița de vie și voi sunteți ramurile. Dacă ramura nu este înrădăcinată în viță, nu are viață. Ei bine, fiecare om din lume este o ramură înrădăcinată în mine, vița de vie, și sfârșește în mine, așa cum eu sunt înrădăcinat în și sfârșesc în Dumnezeu. Asta se poate spune despre fiecare om din lume. Cât timp mă privești și mă poți auzi, poți spune și tu asta. Deși tocmai am făcut afirmația, ești înrădăcinat în mine, poți afirma că eu sunt înrădăcinat în tine și mă sfârșesc în tine, așa cum tu ești înrădăcinat și te sfârșești în Dumnezeu. Dacă știi acest lucru, atunci este de datoria ta să înalți fiecare om din această lume. Niciunul nu trebuie să fie aruncat. Toți trebuie răscumpărați, iar viața ta este procesul prin care se realizează această răscumpărare. Nu arunca pe nimeni. Fiecare om poate fi schimbat. Iar tu ai puterea de a-l schimba luând omul și văzându-l așa cum pare a fi și apoi întrebându-l ce ar vrea să fie în loc de ceea ce pare a fi. Când știi ce ar vrea să fie, atunci imaginează-ți că el este deja acea ființă. Întoarce-te la o persoană iubită și comunică cu aceasta în legătură cu acest om ca și cum ar fi un fapt. Când o faci, ai încredere în ea, atinge-o și crede-o și îți voi spune că acel om va deveni întruchiparea a ceea ce ți-ai imaginat că este. Acesta este Paștele, iar Paștele nu vine odată pe an. Paștele este o ocazie zilnică de a muri pur și simplu pentru a putea trăi. Căci aici se spune: dacă cineva vrea să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Orice om. Ei bine, cum aș putea să-mi iau crucea și să urmez această idee? În primul rând, mi se spune că trebuie să mă lepăd de mine însumi. De obicei, omul crede că asta înseamnă să renunțe la ceva ce iubește, să renunțe la plăcerile mesei sau să renunțe la ceva la care ține în mod deosebit. Nu are nimic de a face cu renunțarea la lucruri exterioare. Omul trebuie să se nege pe sine, iar adevăratul sine al unui om este alcătuit din suma totală a tot ceea ce crede, a tot ceea ce acceptă ca fiind adevărat, a tot ceea ce consimte. Așadar, dacă eu consimt ca un om să moară, atunci trebuie să neg acel concept, acel sine, și să pun în locul lui întruchiparea unei ființe sănătoase. Când fac acest lucru, pot să urmez această idee. Poți lua acest principiu și îl poți aplica la orice lucru din această lume. Dacă nu este un lucru tangibil pe pământ pe care îl dorești, ia un concept nobil de om, ia un om pe care ți-ar plăcea să-l vezi în această lume. Visează la acel om, mergând efectiv pe acest pământ, și identifică-te cu acel om. Asociază-te în propria imaginație cu acel om ca și cum ai fi el. Când simți de fapt că ești el și continui în această stare, atunci lucrurile încep să se desfășoare pentru a mărturisi adevărul presupunerii tale. Încearcă tu. Așadar, ține minte, Paștele este arta de a muri pentru a putea trăi, iar acest lucru mi-amintește de acel minunat poem despre moartea lui Abdullah
și de ceea ce a spus el la sfârșitul tuturor. El a apărut printre toți muritorii și ei plângeau și îi sărutau trupul uzat, iar el s-a întors spre ei și le-a spus: nu sunt lucrul pe care îl sărutați, încetați cu lacrimile și lăsați-l să zacă. A fost al meu, nu sunt eu. Să mergem acum în tăcere. Deși pentru prima dată văd că o prelegere se termină cu la revedere și nu să mergem acum în tăcere, dar este o prelegere care a fost cumva editată de altcineva, pentru că, așa cum am mai spus, prelegerile lui Neville nu au fost scrise, prelegerile lui Neville au fost înregistrate și oameni de bine, oameni care au vrut să aducă mesajul lui Neville mai departe, au transcris prelegere cu prelegere. De aceea de multe ori poate că traducerile sunt un pic mai greoaie, pentru că lipsesc cuvinte, lipsesc de multe ori frazele nu par logice, pentru că așa s-a auzit în înregistrare și atât au putut să facă oamenii. Dragilor, aceasta a fost minunata prelegere intitulată Vinerea Mare, Paștele. Sper să vă fie de folos, deși sper să revin și cu un filmuleț de Paște. Vă urez de pe acum Paște luminat, sărbători liniștite alături de cei dragi și până la următorul filmuleț, dragilor, să avem cu toții pace în suflet.